Bună ziua! Numele meu este Dana Perniu și împreună cu Ileana Manciulea vă supunem atenției o prezentare generală a poluanților gazoși ai atmosferei. Aerul curat constituie nevoia de bază pentru asigurarea unei vieți sănătoase și a stării de bine. Cu toate acestea, lupta continuă a umanității pentru îmbunătățirea calității vieții a condus la dezvoltare tehnologică, creștere economică, în detrimentul calității mediului în general și a aerului în mod special. În prezentarea noastră te vom familiariza cu problematica poluării aerului ca rezultat al emisiei de poluanți gazoși prin activitatea antropică. Pământul este înconjurat de un înveliș gazos alcătuit din 5 straturi care diferă între ele prin compoziție și temperatură, care se modifică odată cu creșterea altitudinii. Stratul cel mai apropiat de Pământ este troposfera, denumit aer atmosferic sau simplu aer, care are o grosime de 7 până la 20 de kilometri, conținând aproximativ 80% din masa atmosferică și, practic, întreaga masă de apă. Excluzând apa, constituentul care are concentrația variabilă, aerul are compoziția aproximativ constantă până la circa 10 km altitudine, fiind alcătuit din componenți majoritari, aproximativ 99,6% și componenți în urme. Pentru estimarea compoziției aerului se utilizează diferite unități de măsură, ca de exemplu procente masice, volumetrice, miligram pe metru cub, microgram pe metru cub. De asemenea, se utilizează fracții volumice ppmv, respectiv ppbv, care exprimă numărul de părți de volume de component al aerului într-un milion, respectiv miliard de părți volumice de aer. Există cazuri în care, prin părți per milion în volume, se exprimă numărul de molecule de substanță gazoasă într-un milion de molecule de substanțe care compun aerul. Analog, ppbv exprimă numărul de molecule de substanță gazoasă la 1 miliard de molecule care compun aerul. Dat fiind faptul că nu există consens pentru cea mai potrivită modalitate de exprimare a concentrațiilor speciilor atmosferice, este necesară cunoașterea relațiilor de calcul care permit transformările dintr-o unitate de măsură în alta. Transformările se bazează pe legea generală a gazelor perfecte, care stipulează proporționalitatea dintre volumul de gaz și numărul total de molecule. Aerul curat conține doar substanțele menționate anterior în proporția menționată. Datorită activității antropice, concentrația anumitor gaze se modifică, ceea ce conduce la alterarea unora dintre proprietățile sau funcțiile fundamentale ale aerului. În istorie sunt cunoscute evenimente care au condus la modificări de compoziție a aerului, iar câteva exemple sunt prezentate în continuare. Una dintre primele mărturii ale disconfortului creat de prezența în aer a compușilor proveniți din arderea combustibilor fosili este cea a filozofului Seneca. El a menționat într-una dintre scrierile sale că a simțit o diminuare a dispoziției datorită aerului încărcat din Roma, a fumului de la coșuri, care aduce cu el un amestec de funingine și vapori cu miros dezagreant. De-a lungul secolelor, în gospodării, pentru satisfacerea nevoilor de preparare a hranei și pentru încălzire, cărbunii au fost sursa principală de energie. În Anglia secolului al XIV-lea, în anul 1306, regele Eduard I a luat prima măsură de protecție a mediului prin interzicerea arderii cărbunelor, măsura însă fiind ignorată de populație. Mai târziu, în anul 1661, regele Charles al II-lea a solicitat unuia dintre cavaleri, John Evelyn, să scrie o carte din care să reiasă pericolele datorate arderii cărbunilor. A rezultat primul studiu comprehensiv în care este discutată poluarea aerului, fumifugium, inconvenientul produs de către aerul și fumul disipat în Londra, precum și remedii propus pentru majestatea sa și pentru Parlament. Fumifugium este un cuvânt compus din 2 termeni în limba latină, fumus, fum, și fugit, a fugi, a evada. Un alt moment esențial îl constituie publicarea în anul 1556 de către George Bauer, sub pseudonimul Georgius Agricola, a cărții De Re Metallica.
de prezentare vastă a mineritului. Este primul tratat dedicat activității industriale în care se menționează și elemente de poluare a aerului de interior și exterior. Odată cu Revoluția Industrială, datorită utilizării cărbunilor ca sursă principală de producere a aburului necesar funcționării utilajelor, calitatea aerului a suferit modificări semnificative prin prezența unor specii contaminante sau poluante în concentrații care au efecte negative asupra sănătății umane și a stării de bine sau au efect negativ, periculos asupra mediului. Acest fenomen poartă numele de poluare a aerului. Câteva imagini semnificative exemplifică evenimente de poluare a aerului de-a lungul celei de-a doua jumătăți a mileniului trecut. În timp, pe parcursul ultimei jumătăți a primului secol și primelor decenii ale secolului 21, poluanții emiși în urma activității antropice s-au diversificat, astfel că efectele poluării se manifestă nu doar la nivel local, ci sunt prezente la nivel regional și chiar global. Referințe care au stat la baza elaborării unității de învățare. Pentru aprofundare, te invităm să parcurgi materialele adiționale atașate cursului. Îți mulțumim pentru atenție!